Te afli la intrarea în parc și urmează să te întâlnești cu un prieten. Aici, băncile sunt așezate de-a lungul aleii la distanță de 5 pași una de alta, iar prima bancă se află la 5 pași față de intrarea în parc. Punctul vostru de întâlnire este la a 4-a bancă. Câți pași ai de făcut până la aceasta? Desigur, 20 de pași. Privește această secvență. Numerele 0, 5, 10, 15, 20 se numesc multiplii lui 5. Multiplul unui număr este rezultatul înmulțirii acelui număr cu orice număr natural. Acum poți determina multiplii oricărui număr natural. Lista multiplilor unui număr poate continua la nesfârșit. Vom indica acest lucru prin puncte de suspensie. Observă următoarea secvență de numere. De ce aceste numere reprezintă primii 7 multipli ai numărului 2? Pentru că 0 este rezultatul înmulțirii lui 2 cu 0. Pentru că 2 este rezultatul înmulțirii lui 2 cu 1. Și așa mai departe. Ce observi la acest șir? Putem deduce că toți multiplii numărului 2 sunt numere pare. Dar ce putem spune despre numerele care nu sunt multiplii lui 2? Evident, acele numere sunt numere impare. E timpul să formulăm o definiție formală pentru multiplul unui număr. Spunem că un număr A este multiplul numărului B dacă există un număr C astfel încât A egal cu B ori C. Acum știm deja că 12 este multiplul numărului 2. Să explicăm definiția, reluând un exemplu anterior. Spunem că numărul 12, adică A, este un multiplu al numărului 2, adică B, pentru că există numărul 6, adică C, astfel încât 12 este egal cu 2 ori 6. Ce zici? Am putea spune că 12 este totodată și multiplul lui 6, dar al lui 3 sau al lui 4?